basketball zi, bine că nu. Hai mă, grec, Te jură? Ia și mă cură. Ia și cură, ală! Da, de bagază. Da, de bagază. Ron! Da, de bagază. Cum mi-a spus să crească facerea. Tu erai? Mă vreau să nu mă atați pe invizibile mea. Nu mă vadă care. Vot por Turquia, auziți? Cum? Vot por Turquia. Joacă teatru. Bine, dar ideea e să... Da, știu. Da. Depinde. Adică, dai sau nu dai? Eu dau. Da, și eu dau. Dar depinde de persoane care chiar adică înseamnă biserici, da? Și nu contează cum ne concepția că Dumnezeu este și pentru fiecare. Și dacă eu mă simt bine... Da, credeți că ar trebui să fiu toleranță sau aceasta ca Dumnezeu? Depinde. Nu trebuie să-i marci, dar sunt mii care nu venite și dacă mi se întâmplă. Deci reacțiile oricum sunt diferite. Da, depinde. Dar în general nu e bine să-i... Nu se trebuie să marginalizăm fiecare. N-aveți pentru ce. Victoria. Ce credeți că s-a întâmplat? Ce credeți că s-a întâmplat? Se uită la camera ascuns sau ce? Nu, doar facem despre hoți. Ce părere aveți despre hoți? Despre cei care fură și fac rău. Ce părere avem? Părerea societății de serie. Poate voi aveți altă părere. Ce ar trebui să facem? Și după ce iasă din pușcărie? Pușcările din România nu s-a schimbat absolut nimic.
Dar Trebuie un program. ei au program. E un program. Deci credeți că educația ar putea avea o Ore. Nu, n-am recunoscut. Este violență? Relativ, da. Ce credeți? Ce pot să cred? Ce pot să cred? Pot să cred că e bine? Și cum ar trebui să ne comportăm cu cei care sunt violenți? Depinde. Care e limita toleranței? Ce n-ar trebui să fie tolerat? Cred că un telefon ca să cel mai Și pentru ei care sunt eventual prima ajutor dacă e